Facem astăzi un tutorial la umbră. Fac acest tutorial ca să lămurim lucruri esențiale despre tăierea în verde. Și de ce vreau să fac acest lucru? Sunt foarte multe prezentări, sunt foarte multe informații din toată gama, și online, și scrise, și în școală învățate, primite de la cei mai pregătiți și așa mai departe. Dar vedeți dumneavoastră, dacă nu explicăm logica lucrurilor și nu facem un tablou la mai multe prezentări din aceeași gamă, lucrurile rămân separate, greu de înțeles și nu pot fi puse în aplicare. Și astăzi vor vorbi despre tăierea în verde, adică în lăstar. Și voi face diferența între tăierea în lăstar și tăierea în ramuri. Care e diferența? Ce se întâmplă ca dumneavoastră să puteți să vă dați seama de importanța lucrării? Că dacă spunem că este foarte important, nu e suficient. Trebuie să argumentăm de ce este important. Și o să încep cu diferența între a asculta un lăstar și o ramură. Deși lăstarul și ramura este o creștere anuală. Anul ăsta începe o creștere în primăvară, acum suntem pe data de 5 iulie. Crește lăstarul până când? Până se oprește din creștere, adică undeva la sfârșitul lunii august. Din acel moment când lăstarul nu mai crește, el își schimbă denumirea în ramură anuală. Deci este o creștere care primește un titlu, o definiție, un nume, până la un moment dat. După care, când s-a închis ciclul de creștere, îi se schimbă numele și are și alte atribuții. Se numește ramură anuală. Ce se întâmplă când scurtăm un lăstar? Și ce se întâmplă când scurtăm ramura? Sau mai bine zis, ce se întâmplă când facem scurtarea în lăstar, ce se întâmplă când facem scurtarea mai târziu în ramură? Când facem scurtarea în lăstar, nu facem altceva decât să întrerupem creșterea lăstarului, să-l întârziem și să-i dăm drumul la un alt lăstar care va merge mult mai lejer, mult mai încet decât creșterea inițială. Și voi reveni cu importanța acestei lucrări, să puteți stabili dumneavoastră când se face această lucrare. Știind procesul fiziologic al pomului, de ce se face această lucrare, veți stabili singuri când se face această lucrare. Scurtarea în ramură. Scurtarea în ramură se face în uscat, să spunem așa, după ce este din vegetație pomul sau după ce lăstarul nu mai e lăstar. Și atunci spune problema, facem sau nu facem? Și haideți să începem acum cu scurtarea ramurei, pentru că e mai puțin de vorbit, și ne întoarcem la scurtarea lăstar, pentru că este foarte importantă și o să demonstrez, o să vin cu argumente de ce este așa de importantă scurtarea lăstarilor și plivitul lor în același timp. Am aici lăstari, măr, păr și prun, și am aici ramuri, măr, păr și prun. Uitați, asta este o ramură de prun. Are undeva, spune, 80 de centimetri. A crescut anul trecut până aici. Aici avem creșterea de anul acesta, 2 lăstari, unul la 20, unul la 25 de centimetri. Ce observăm noi aici? Ramura are undeva la 60-65 de centimetri. Pe prima parte este fără frunze, n-a lăsat elemente de rod pentru anul următor, așa cum se întâmplă aici, aici, aici și cel mai mult în partea superioară. Asta e la prun. Deci partea de la bază este degarnisită, ușor mai garnisită, iar cele mai multe elemente de rod și creștere sunt în partea superioară. Această ramură, să spunem că trebuia scurtată și ea la ieșirea din vegetație, adică undeva de aici, ca să nu-i alungim, pentru că acum, prin fructificare, se va frânge de aici. De undeva se va frânge de aici. O scurtăm de aici. Ce rămâne? Două elemente de rod 1, 2, 3, care ce vor face? Nu vor fructifica. Își vor alege caracterul de mugure vegetativ. Vor pleca în vegetație și o să avem 3 creșteri noi. Iar de fructe nici vorbă. Dacă făceam scurtarea în lăstar, aceste elemente din partea superioară erau aici și aveam elemente de fructificare aici. Asta e la o ramură simplă, subțire, vedeți? De prun. Luăm altă ramură. Asta este o ramură mai puternică. Asta a fost mai pe interior, vedeți? A avut o creștere verticală, să spunem așa. Ce a făcut? A degarnisit zona asta, a făcut aici un singur element de rod, un spin, 2 spini, da? Și deja aici am început elementele bune de fructificare.
Deci de unde de la jumătate în sus, partea superioară a acestei ramuri, iar partea inferioară de garnisită. Asta înseamnă că noi nu am făcut tăierea în verde. Am lăsat ramura așa cum este ea. Nici în uscat n-am făcut. Dacă făceam un uscat, aveam câteva elemente vegetative, deci care porneau. Niște răstari, cum a plecat din vârf de aici, niște răstari. Niște răstari foarte puternici de altfel, nu că ăștia. Deci, cu alte cuvinte, aceste elemente de rod care au generat anul acesta, pe creșterea asta de anul trecut, vor fructifica în anul următor. Unde va fructifica? Aici, în zona asta. Cu siguranță se va pleca foarte mult până la frângere. Ăsta este rezultatul unei ramuri care n-a fost corectată creșterea încă din perioada de răstar. Mai arăt un exemplar și la păr și la măr, după ce vă spun de ce este nevoie să facem corecția în lăstar și nu în uscat. Sper să nu uit chestia asta. Aici avem mărul, vedeți dumneavoastră? Același lucru. De garnisit, elemente de rod, a făcut și fructificare aici, elemente de rod până în vârf și o creștere undeva simplă, asta este creșterea de 20 cm. Dar elemente de rod cât mai mult în partea superioară, iar în partea asta de aici este liberă. Același lucru se va întâmpla și cu ăsta, se va frânge de undeva, da? La păr. Ia uitați aici. Deci când era lăstar, n-a fost întrerupt. În uscat nu s-a întrerupt, pentru că s-a văzut că nu are muguri ca lumea aici și a lăsat să aibă elemente de rod în partea superioară, nu-i așa? Și acum ce face? Aceste fructe se vor mări ca dimensiune, greutate și undeva se va frânge exact ca și în cazul precedent. De ce se scurtează în lăstar? Prin scurtarea lăstarului, indiferent, începând din prima parte, cum o să vorbim mai în continuare, chiar și mai târziu, prin etape, să spunem așa, mutăm aceste elemente de rod mai la bază. Dacă scurtam o dată de aici, în perioada asta de 5, să spunem așa, că era mai mic lăstarul, îl scurtam o dată, mai scurtam o dată în iulie, când se face ultima scurtare de altfel, ca lăstarii care cresc în continuare să nu intre în iarnă nepregătiți, da? Aceste elemente de rod erau undeva în zona asta. Deci prin scurtarea lăstarilor, formăm elementele de rod în partea rămasă a ramurii sau în partea rămasă a lăstarului scurtat. Nefăcând scurtare în lăstar, elementele se vor duce în partea superioară. La toți pomii se întâmplă același lucru. Bun, ne întoarcem la lăstari. Ca să înțelegem importanța lucrărilor în verde, adică scurtarea lăstarilor și eliminarea celor care nu ne sunt de folos, și pentru a ști momentul când se face această operațiune, trebuie să cunoaște un proces fiziologic foarte, foarte important. Odată cu intrarea în vegetație, pomul își dă drumul la organe. Adică dă drumul la flori, la fructe, dă drumul la lăstari și trebuie să facă și un proces fiziologic foarte important, adică o parte de muguri vegetativ care cresc pe lăstari, să-i lase să treacă în zona mugurilor de rod, adică să schimbi caracterul din muguri vegetativ în muguri de rod, ca să avem muguri de rod anul următor. Deci pomul are 3 obligații: să crească fructele, să crească lăstarii pentru vegetație și pentru fructificare anul următor, dar să creeze neapărat și această configurație a mugurilor de rod, să nu rămână toți vegetativi. Și prioritatea care este? Prioritatea este formarea mugurilor de rod pentru anul următor. Când se formează acest muguri? Când trec ei din stare vegetativă în stare de mugure de rod, de producție? În prima parte a verii și mai clar în prima lună a verii. Asta în prima lună a verii, când toate organele caută să rupă, să dezvoltă, să cuprindă teren cât mai mult, atunci și mugurii vegetativi caută să-și formeze caractere de muguri de rod. Și atunci prioritatea noastră care este? Prioritatea noastră este, sau a pomului, este ca și la anul să fructifice. Dar vedeți dumneavoastră, aici este concurența între lăstari, fructe și procesul de inducție florală. Așa se numește procesul ăsta de a trece mugurile vegetative în mugurile de rod, adică și alte caractere. Inducție florală sau inducție antogenă. Eu am făcut un tutorial foarte bun cu inducția antogenă, îl aveți aici, trebuie să-l urmăriți neapărat, că o să vă dați seama și mai bine despre acest fenomen. Există o concurență imediat când începe vegetația să spunească pomul. Și noi venim acum și stabilim prioritățile. Nu e suficient să știm că el are prioritate, ce mugurile are prioritate, ce trebuie să-i dăm noi prioritate. Exact ca și la trecere de pietoni, nu ai prioritate dacă nu ți se dă.
așa și aici. Mugurile nu are prioritate dacă noi nu-i dăm prioritate sau pomul în anumite situații. Și haideți să vedem ce se întâmplă. În această concurență de 3 elemente, 3 organe, lăstari, fructe în creștere și inducția antogenă, de fiecare dată bătălia o pierde mugurile în diferențiere sau mugurile în formare, mugurile în inducția antogenă. Dacă veniți și facem scurtări în lăstari și eliminăm o parte din ei, deci luăm puterea lăstarilor, acel val de lăstari puternic care consumă multă energie și se văd din frunze, tot ce procesează frunza absorbe această energie, mugurii rămân fără posibilitatea de a intra într-o inducție, adică de a se transforma în mugure de rod. Asta am spus în luna iunie se întâmplă la început, când e puterea organelor atunci în ferbere. Bun, să spunem că am făcut această chestie, am făcut scurtarea lăstarilor, o să vorbim și lungimea la care scurtăm, tot așa logica, ca să știm noi cât facem scurtarea, la ce dimensiune o facem. Nu tot timpul trebuie să știm noi, că a zis în carte că scrie atâta, o treime, o doime, dar am uitat care e doimea, care e treimea. Și așa mai departe. Nu trebuie să știm logica, stabilim noi singuri de unde scurtăm. Să presupunem că am terminat cu scurtarea lăstarilor, eliminarea celor care sunt concurenți și sunt pe interior și foarte puternici și nu avem ce face cu ei, eliminăm complet de la inel, cu mâna sau cu farfecul. Și am rămas cu fructele care concurează ele acum cu acești muguri aflați în perioada asta de inducție. Cine pierde bătălia? Tot mugurii. Câștigă fructele. Și acum ce facem noi? Ce obligație avem noi tot în perioada asta până la sfârșitul lunii iulie? Avem obligația să stabilim rodul, adică dacă nu am făcut prin tăieri în uscat a elementelor de rod, nu le-am stabilit câte sunt la măr, să eliminăm o parte din burse, să eliminăm o parte din ramuri, să scurtăm o parte din ramuri cu tot cu vetre de rod și așa mai departe, dacă sunt foarte multe. Dacă nu am făcut-o, măcar acum venim imediat și facem rărirea fructelor, adică după căderea fiziologică, cum am vorbit în tutorialul de aici. Dacă am făcut și această operațiune de stabilire a rodului, de a regla rodul cât considerăm noi că trebuie să ducă pomul normal, fără abuz, să le facă frumoase, puține și bune, atunci mugurii simt că le-am dat prioritate, o parte din mugurii vegetativi își iau caracterul de muguri de rod și vor genera lăstari fructifere, adică la măr, de exemplu, sau la păr, vor genera ori țepușe, ori nuielușe, care în final vor avea un mugure florifer. Aici e concurența, aici e logica lucrurilor care să o știm noi, pe care să o știm ca să avem fructe an de an, fără să calculăm, să notăm undeva neapărat când se face, de ce se face, parcă mi-a zis cineva că atunci parcă tata făcea altfel, parcă bunica făcea și mai altfel. Nu, acum cunoaștem de ce se face, unde se dă bătălia, cine trebuie să aibă prioritate, cum îi se dă prioritate, că altfel nu are această fenofază de inducție autogenă, fructele nu cedează prioritatea, nici lăstari nu cedează prioritatea. Și atunci venim noi și intervenim în aceste momente, în luna iunie, cu fermitate, facem lucrări de ca lumea și în anul următor nu vom avea nici ramuri foarte lungi care să nu facă rod pe partea bazală, nu vom avea nici elemente foarte mari crescute ca să tăiem în toamnă, să punem întrebarea ce facem cu ramurile de la prun, că sunt foarte lungi, au 2 metri și jumătate. Da, au 2 metri și jumătate pentru că nu s-a făcut tăierea în verde exact în luna iunie. Dar nu mai târziu de luna iunie se face această lucrare și cu lăstare și cu eliminarea o parte din fructe pentru a stabili norma de rod. Cât scurtăm din lăstare? Sau ce lungime trebuie să rămână, ce dimensiune trebuie să rămână. Aici este foarte important. Noi când facem scurtare la un lăstar, am spus ce urmărim. Îi ponderăm creșterea odată, adică scopul nostru. Al doilea scop, și cel mai important, cred că este ăsta, să dăm prioritate mugurilor, să-și ia caracterii de rod, deci le eliminăm ca concurent. Și în al treilea rând, să creăm și elemente de rod la baza ramurii viitoare. Adică după ce ies el din această stare de lăstare, începe să-și formeze organe pentru anul următor. Și am luat aici 3 lăstari. 1 este la prun, al doilea este la măr și al treilea este la păr. La prun am luat cu o porțiune de lemn de 2 ani aici, dintr-o ramură anuală, să spunem. Îl scurtăm ca să fim clari.
Și avem așa aici, de la baza lăstarului, în continuare, el are undeva la 50-60 de centimetri acum. Are așa, o frunză 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 până aici, în continuare nu știu câte. De unde scurtăm noi? Păi luăm în calcul 3 frunze cu 3 muguri de la bază care vor porni în vegetație și vor face lăstare. Clar. Că o face 2, că o face 3, dar clar, în partea superioară, de aici unde scurtăm noi, va forma lăstare vegetativ pentru anul următor. Iar ce rămâne să genereze elemente de rod. Și atunci, dacă avem 10 frunze, aici sunt foarte dese, nu o să formeze aici elemente de rod, eventual doar fructe direct. O să lăsăm seama, 3 în partea superioară pentru vegetație, da? 4-5 la bază pentru fructificare directă și încă 4 elemente, 4 frunze care să genereze elemente de rod pentru anul următor. Adică aceste elemente de aici, care spuneam noi, acestea de aici. Vedeți? 1, 2, 3, 4, 5. Asta ce înseamnă? Că scurtăm undeva la 7, 8, chiar 10 frunze. Deci facem o scurtare de undeva de aici. Și atunci avem așa, 1, 2, 3 lăstari și restul elemente de rod. Vrem mai multe elemente de rod pe o lungime mai mare? Da, scurtăm mai de sus un pic. Dar ce nu facem noi? Nu scurtăm doar așa, la 3 frunze sau la 4 frunze. Nu facem chestia asta. De ce nu facem? Pentru că oricum aici vor fi 3 lăstari. Păi nu renunță la ideea asta. Și nu mai are unde să formeze elemente de rod. Deci vor forma 3 lăstari vegetativ. Și cum vor fi? Viguroși. Pentru că scutarea a fost făcută mai de jos și vor avea creștere mult mai puternică. Deci ne vom trezi la toamnă cu 3 lăstari foarte mari. N-am făcut nimic. Și bașca, nu avem nici elemente de rod pentru anul următor. Ce facem? Mai scurtăm o dată, ne complicăm viața. Și am pierdut anul de aici. Bun, deci asta e la prun. Haideți să vedem la măr. Și măr, ați văzut aceeași situație se întâmplă. Duce organele de rod, elementele de rod, tocmai partea superioară, partea de jos rămâne descoperită. Ce facem noi? Scurtăm tot așa la 7-8 frunze, cum este acest lăstar de 40 de centimetri, scurtăm undeva de aici la 10 frunze, aici se genereze câteva elemente de rod și partea superioară creștere mai mici de data asta decât lăstarul mamă, pentru că pornește și mai târziu și sunt 3 care trebuie să crească, nu mai e unul singur. Mai mult de atât, acest lăstar acum schimbă caracterul în caracter de mamă, nu mai e lăstar de creștere. Creștere sunt de aici, de aici, de aici, de la subțioarea frunzelor. Acel lăstar și a caracter de mamă și trebuie să genereze elemente pentru anul următor, elemente de rod. Asta se întâmplă. Haideți să mergem la păr. Părul, vedeți dumneavoastră, părul suportă tăieri și mai scurte. Dar nu foarte scurte, pentru că să aibă și elemente de rod, undeva la 10-15 cm. Pentru că el are tendință de a fructifica la fiecare internod. Și atunci îți face aglomerație foarte mare, multe elemente de rod aici. Și atunci facem undeva la 15 cm, să spunem așa, să avem 7, maxim 8 frunze. Astea de la bază, 1-2, nu se ia în considerare. Da? De ce nu se ia în considerare aceste frunze de la bază? Pentru că mungurii lor, fiind primii porniți, se vor inhiba atât de mult până la toamnă, până se oprește din creștere, încât pornirea lor în vegetație nu va mai avea loc. Nici ca element de rod, și nici vegetativ. Asta se întâmplă la toate ramurile, și la măr, și la păr, și la prun. Ați văzut aici? De ce n-a mai pornit în vegetație? S-au inhibat atât de mult încât n-a mai pornit în vegetație. Deși sunt aproape de autostradă, de hrană, de sursă, de ramura principală, de ramura mamă, n-au mai pornit în vegetație, s-au suprainhibat. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. La revedere și succes pe toată linia!